Bună tuturor! Astăzi o să ne luăm ceva cu 3 lei sau că mama mea are 10 lei pe card și vreau să ne luăm aici mobilă de tot mobilul. Ia să vedem. Case. Nu știu că aș vrea case, pentru că nu știu dacă ne cu 3 lei. Nu, alea le am. Nu, nu are nimic cu 3 lei. O să ne luăm, cred că o mobilă ne luăm. Uite, de exemplu, hai să vedem la asta. 99, 9 și nici o casă. Bun, faină mă. Asta 100. Faină. Și asta o să o luăm. Știu. Cred că asta să ne luăm, dar stai să vedem ce mai avem și aici. Nu, cred că ne luăm o. Mie stați bun, am cumpărat plineu cu 3 lei. Bun, acum avem 3 lei. Acum mai iei 7. Sau nu. Ce mai aici? Mamă. Ok, alea două. Tablouri, alea două, super fain. Mamă. Wow. Alea două. Top. Alea bun. Cover. Wow. Super faine. Wow. Mamă. Aici nu avem. Mamă, ce fainesc. Oglindă, oglinjoară. Mamă. Nu avem. Aici, mamă. Ce fainesc. Mamă. Mamă, ce mese fainesc. Scaunele alea faine. Ok. Canapeaua aia faină. Aici n-avem. Aici. Faine. Mamă. Cât de râs. Acum numai i-am bun. Mamă. Ce faină să. Mamă. Televizorul ăla. Nu să nu nimic. La radio avem ăla. Aici. Cât de râs. Aici. Nu. La pompi. O faină. Păi, vă aștept, stați un pic, că decorez și apoi revin. Cam acesta este rezultatul.
Am făcut pe aici multe chestii. Uitați-vă. Vedeți? Lucrăm mult la astea. Dacă mai vreți și partea a doua, nu uitați să apăsați pe butonul, pe butonașul de like. Noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!